Salutare lume și bine v-am găsit la un nou tutorial. La un tutorial despre cum să instalați Technic Pack, pardon. Deci Technic Pack, nu Techit, Technic Pack. Păi este foarte simplu, faceți un folder cu Technic Pack. O să vă dau eu, nu știu, nu am instalarea pentru că e la vechi 5.0.4 de versiunea 1.0.0, știți voi. Ok. Deci stați să ies din păcările astea. Așa. Deci o să vă las crack-ul de la 1.0.0. Așa. Ăsta este. Ce faceți voi? Vă duceți în start, scrieți procent, apup data, procent. Așa, nu mai găseam. Așa. Nu contează, mari, mici, intrați în .minecraft, în bin, ștergeți Minecraft-ul ăsta. Stați că eu sunt în Minecraft. Eram în Skyblock. Da, stați un pic pentru... așa. Intrați în ștergeți Minecraft-ul ăsta. Vă duceți în ăsta la... Stați să deschid și binul. Stați să-l fac mai mic pe asta. Așa. Ce faceți? Trageți ăsta. Băgați aici. Gata. Avem 1.0.0. O dată stați. Deci așa. Am făcut Minecraft-ul 1.0.0. Demonstrație. Uitați. Numele nu contează. Mojang 1.0.0. V-am demonstrat. Acum intrați în Technic Pack, în Technic Installer. Așteptați și așteptați și așteptați, așa. Dați Next. Dați Full Install ca să vă bage toate modurile pentru că aveți nevoie de ele. Așa. Se instalează și până atunci punem o pauză. Și da, gata, deci trebuie să vă arate toate astea și la sfârșit finish it. Voi dați don't și gata, aveți Technic Pack-ul. Da, demonstrație încă o dată. Intrați acolo, stați un pic, mai pun încă o pauză ca să nu vă mai... Gata, am dat Generating Level și pe mapa asta, deci pe mapa asta care... Stați să dau full screen. De fapt, nu vreau full screen. Așa, pe mapa asta o să începem noi seria frumos. Seria de Technic Pack 1.0.0. Că așa se face. Ok, se pare că au trecut 3 minute. Am pus și un timer. Da. Ok, încă puțin. Haide. Așa. Mie mi se mișcă așa. Stați un pic. Pentru că cum asta pe fast, pe max FFC. Așa, da. Dați start new conquest. Și deja vreți să vă mai arăt. Nu mai am ce să vă mai arăt. Decât asta demonstrează că e Technic Pack. Da, și stați un pic. Revenim. Gata. Da. Aveți tunele de trebuie să folosiți. Ok. Deci voi nu trebuie să folosiți astea. Ok. Da, se mișcă binișor. Ca să tot începem. Se vede cam larg. În fine, deci asta a fost doar un mic tutorial. Și da, după acest tutorial va apărea și primul episod. Uite Cupru. Ok, deci la revedere. Bye bye.